Salut, prieteni! Cei care sunt cunoscuți cu lucrările Mariei Gimbutas, vestitei antropolog, arheolog, care a făcut un studiu minuțios asupra dezvoltării civilizației vechii Europei din perioada neolitică și epoca bronzului, cunosc faptul că dumneaei localizează rădăcina civilizației indo-europene în stepa nord-pontică, adică în stepa pe regiunea de nord a Mării Negre. Dar puțin cine au tras atenția că dumneaei vorbește că această civilizație avea un sistem matriarhal, nu patriarhal, dar un sistem matriarhal. De ce matriarhal? Sistemul solar, atât sistemul solar, cât și calea lactei, galactica, calea lactee, se află în hiperconstelația. Sunt parte componente a hiperconstelației Fecioara, Virgo numită. Această hiperconstelație Fecioară, în ea, în afară de calea lactee, mai sunt încă 2500 de galactici. Deci, vă dați, asta este mama, de ce ea este numită mama zeităților, a acestor 2500 de galactici, fiecare galactică și nu numai a zeităților galactice, fiindcă fiecare galactică este vie, nu numai a zeităților galactice, dar și a sistemului solar, a stelelor de aici. Deci ea este numită mama zeităților. În diferite religii a fost numită, fiecare popor o numea diferit. De obicei, steaua alfa din această constelație este steaua Spica. O vedem pe multe sculpturi, așa cu un braț de grâu, un snop de grâu, care reprezintă, pe ea o putem recunoaște după grâu, după acest snop de grâu. Ea este casa numită în Biblie Betleem, casa pâinii, Artemis Artos de la grâu, Bendida, mai era numită și Beicos tot de la pâine, Dea Mitera, zeița mamă și tot așa. Deci, deja am vorbit că o parte din constelația Bootes, sau Taurul, sau Vaca Celestă, împreună cu steaua Arcturus, după o explozie gigantică, a fost înghițită de calea lactee. Nimerind în calea lactee este o lege a fractalelor, a floarea vieții. Deci noi nu puteau arcturienii să emită această lege. Ea continuă mai departe să se refracte în spațiu. Noi suntem pământenii, suntem un fractal sau o refracție a acestei vieți. Nu se poate de spus că suntem doar o oglindă, cum mulți încearcă să ne spună. Noi suntem o viață sau o petală a acestei flori. Și ca fiecare petală din floare, v-am dat exemplu cu Gheorghina mai înainte, fiecare petală este vie a acestei flori a vieții. Dar așa cum această floare a vieții, a arcturienilor, se reflecta într-o lume străină, într-un mediu străin civilizației sau nefavorabil pentru civilizația umană, pe lună a fost construită un calculator gigante pe numele Eva, care ne ajută pe noi, pământenii, să putem supraviețui. Deja v-am vorbit despre acea cupolă, care suntem sub o seră
plasați ca puișorii. Aici, sub sera dată, ne-au făcut toate condițiile de trai, absolut totul, și încearcă, nu numai că ne-au făcut condiții și ne-au adus toate cerealele, ne-au dat toate, au creat toată viața aici pentru acea viață asemănătoare cu cea de pe Arcturus. Dar și încearcă să ne, cu ajutorul acestei mașini fotonice, încearcă să ne coreleze viața noastră, să ne o corecteze, ca noi, fiind în acest mediu, să nu putem îmbiba așa cum un burete acele principii străine nouă civilizației umane, care sunt în calea lactee. Mai mult ca atâta, noi fiindcă sunt mai multe fractale, această mașină Eva a fost construită doar pentru noi, pentru pământeni, și noi cu acele emanații ale noastre trebuie să transmitem și la celelalte fractale. Deci foarte mult depinde de la dezvoltarea noastră spirituală, nu atât trupească cât spirituală. Trupescul mai mult este material și este mai mult, să spunem așa, artificial, dar iată, starea sufletească și spirituală depinde foarte mult. De aceea, dacă noi ne uităm pe icoanele vechi sau pe sculpturile vechi, noi vedem 3 grații sau vedem 3 zeițe care reprezintă Sfânta Treime, formată din Fecioara Mamă, steaua Spica, aceea cu brațul de grâu. Vedem steaua Arcturus, reprezentată de copacul vieții în spate, fractalele cărurile noi le prezentăm, și vedem zeița Mamă de pe lună. Acel care am spus deja, Eva, care este de fapt o mașină fotonică care pe noi corelează viața noastră. Deci noi suntem reprezentați, să spunem așa, spiritualicește, de 3 zeițe. Aceste 3 zeițe erau nu numai la noi, la acea civilizație europeană. V-am spus că rădăcinile indo-europene pornesc din stepa nord-pontică. Deci aceste rădăcini s-au dus, această religie sau aceste idei s-au dus departe și în Asia și în India. Deja v-am spus că indienii considerau că acele științe mărețe și acel calendar a fost luat de pe insula Levca, care era în delta Nistrului, și că aici erau acele temple sfinte, de unde ei au preluat știința și calendarul. Calendarul stelei Spica, pentru altele, calendarul Mamei Celeste, numită Mama Zeităților. Tot aceasta o putem găsi, această Sfântă Treime, o putem găsi și în religia proto-islamică. Ea este, deja am postat acolo un mic text despre această Sfântă Treime proto-islamică, care era reprezentată de Al-Lat, zeița Al-Lat, care era steaua Spica cu snopul de grâu, de Al-Uza, care era zeița acestei Arcturus în spate cu copacul vieții, și de Al-Manat sau de zeița Manat, zeița lunii, acea care ne-a corelat această viață, care ne-au creat, să spunem, niște condiții favorabile pentru ca noi să putem supraviețui în aceasta. Iată ce ne spune nouă despre această Sfântă Treime. Iată, la mine aici este cartea Istoria religiei. Iată, eu vă arăt. Este de Chantepie de la Sausset, este scrisă în anul 1876 de Chantepie de la Sausset și este tradusă în limba rusă de către cneazul Trubetskoi. Și iată ce ne spune Chantepie de la Sausset în această lucrare despre această religie
de această Sfântă Treime proto-islamică. El numește aceste trei zeități, Al-Lat, Al-Manat și Al-Uza. Eu am să mă opresc doar la numele zeiței Al-Uza, Al-Lat. Iată cine spune el. Eu am să citesc în rusă și am să traduc pe urmă, да? Al-Lat, очевидно, женская форма имени Аллаха. Аль-Лат, упомянутая еще Геродотом под именем Аллилат. В качестве матери богов она высоко чтилась в Таифе, где находилось ее святилище. Deci este vorba despre o formă feminină a aceluiași Allah, care este deja în religia patriarhală, despre asta nu ne vorbește Șantepidele Sosei, și că despre asta ne spunea și Herodot, că ea este numită Alilat și că este numită mama zeităților, tuturor zeităților. Deci, ca să ne fie o lecuță mai clar, deci acea zeiță Al-Uza era tot timpul, mereu era, să spunem, Al-Uza este o formă, un nume pe care noi o numim zeița Io, care era în formă de vacă celestă, care s-a prefăcut în femeie și a dat naștere aici, pe malul râului Nil sau invers, Nilus sau Sulin, în Dobrogea, a dat nașterea lui Epaf, care era tatăl lui Heracl și începutul zeităților, neamului zeităților pe acest pământ. Deci ea era, Al-Uza era și aceeași Europa, acea Sarasvate din India, care este, știți că vaca este considerată un animal sfânt în India. Asta și este un simbol a zeiței, așa numită acea vacă celestă sau acea mamă care a fost răpită de Zeus în formă de taur. Din legendele cunoașteți, Zeus, prefăcut în taur, a răpit-o pe zeița Io, pe urmă a răpit-o pe zeița Europa și tot așa. Deci acel zeu taur, de care am spus eu, că la Sumeri era numit Rem, Rum, Rimini, Rumina și așa mai departe. Deci, de aceea când am vorbit că, cer iertare, deci este vorba despre mama, despre o zeitate în formă de deci constelația așa era numită, Bootis, sau în slavonă îi mai spunea Volopas, mai era numită păstorul acelor doi tauri care erau la carul mare, erau înhămați la carul mare. Iată, la mine aici mai este și, iată, la mine este Coranul, da? Eu vă citesc. Iată, aici sunt două, iarăși în rusă, aici este prima sură a Coranului și a doua sură a Coranului. Asta este începutul Coranului. Prima sură se vorbește despre Allah, despre zeitatea supremă a musulmanilor, Allah, după care, conform lui Șantepidele Sosei, este în perioada matriarhală era numită Alilat și a doua, iată, vedeți aici scrie Cărova sau acea vacă celestă care ne reprezintă zeița Io, zeița Al-Uza, zeița Europa, Sarasvati în India și așa mai departe. Deci, și mai departe se pornește despre zeitatea, se vorbește despre zeitatea lunii, care este acea Eva care ne-a corelat, ne-a creat
o viață pentru noi, pentru a putea supraviețui pe acest pământ. Iată de ce când Papa de la Roma ne vorbește despre faptul că e timpul să trecem la o perioadă matriarhală și că vrea, mai corect spus el, într-o formă foarte abilă, zice, că el ar dori să vadă în fruntea bisericii o papesă, o femeie, care ar reprezenta acele principii duhovnicești, fiindcă Duhul Sfânt era reprezentat de femeie, acel profet de pe Spica. Vreau să vă spun că toți profeții care au fost până la momentul actual pe pământ au fost trimiși ori de pe steaua Spica, ori de pe steaua Arcturus, ori de pe lună. Acele ozeneuri, foarte multe ozeneuri în orice caz, care noi le vedem, ele sunt de pe lună și de pe Arcturus chiar. Deci, și chiar și Spica. Deci, da, firește că acum sunt foarte multe deja farfurii zburătoare de origine terestră, nu numai de religie lunară, de origine lunară și extraterestră, ele sunt deja de origine terestră, foarte multe, deja noi tehnologia am învățat-o și necătând la asta, acum noi vorbim doar de religie. Deci cine spune Papa de la Roma? Că e timpul deja să trecem de la acel patriarhat material, de la religia materialistă sau de la cei care au venit cu capra, sănătate și noroc la toți, da, care au venit cu capra pe capul nostru. Deci trebuie să trecem la o religie spirituală a Duhului Sfânt, care era reprezentată, și a înțelepciunii celeste, care a fost mereu reprezentată de femeie. Să nu uităm că la Papa în Vatican există un centru științific care se ocupă, sau academic, să zicem așa, care se ocupă de studiul acelor lucrări vechi. Da, multe din ele au fost, să spunem, redactate în Evul Mediu au fost foarte multe redactate, de aceea ar trebui, lor le vine foarte greu să culeagă grâul de acea pleavă care este de neghină, fiindcă trebuie să înțelegi unde a fost redactat și unde este asta. Și mulți se indignează de ce nu li se dă voie să ne ducem să deschidă ușile Vaticanului, că vă dați seama, acolo sunt lucrări foarte, foarte vechi, e destul să pui mână pe ele și ele se prefac în praf. De aceea acolo trebuie să lucreze specialiștii cu lupa, să încleie fiecare foarte atent pe o coală ceea ce s-a risipit acolo în mână, să le încleie pe o coală și să încerce să descifreze acele scrieri vechi preluate de pe coastă nord-pontică, de la noi de aici, din Dobrogea, din Bugeac, fiindcă aici a fost Sumerul și din Sumerian au fost foarte multe copiate și același Vechi Testament a fost copiată în marea majoritate din lucrările sumeriene. Și iată așa, iată de ce matriarhat și nu patriarhat. Ferește că matriarhat asta nu înseamnă că femeia trebuie să domine absolut tot și așa mai departe. Este vorba despre Spiritul, despre Duhul Sfânt. Deja v-am vorbit că cine o să se salveze, acea cifră, uitați-vă la mine pe pagină, 144.000, vestită cifră biblică. 144 de fapt este cifra lui Abra-ama, direct tradus. Abra este cer, mărețul cer, Ama mărețul și Sara este înțelepciunea celestă, care de fapt tot ce reprezintă acel Duh Sfânt și înțelepciunea cu care omul o să salveze. De aceea mai puține principii materiale, terestre și mai multe principii duhovnicești, fiindcă deja se apropie perioada când noi trebuie să părăsim acest pământ, această teră. Am în vedere că
o nouă, dacă știți, o nouă cer, deja trecem într-o altă dimensiune și foarte mulți nu o să reziste. O să reziste doar cei duhovnic dezvoltați. Eu vă doresc o seară bună, înțelepciune, spiritualitate, mai multă blândețe, trezire și să ne auzim de bine. Principalul, să nu vă înrăiți împotriva la nici o națiune, la nici o naționalitate, la niciun popor. Țineți minte că există legea reîncarnării. Și rădăcina care pornește de aici, de la noi, s-a dus copacul și încolo, și încolo, și încolo, indo-europeană. Nu vă înrăiți unul împotriva altuia. Să nu se primească că ne înrăim împotriva copiilor noștri sau a părinților noștri de altă dată și așa mai departe. Eu vă zic o seară bună, că afară deja e noapte târzie, chiar e târziu de tot, dar așa cum ziua nu dovedesc să muncesc, le las pe seară. Vă doresc o seară bună și să ne auzim de bine. Pe curând!